Salut, prieteni, și astăzi vă voi arăta un truc. Eu l-am numit Cartea Magică. Și voi lua jokerii și voi pune într-o parte. Și acum vă arăt că este un pachet fix în fix. Nu este nici o carte în plus sau în plus sau nu este altă carte de altă culoare. Voi tăia odată pachetul și acum voi alege o carte. Aceasta. Și mă voi uita și este 2 de roșu. O voi pune în mijloc la pachet. Voi amesteca. Cartea este pierdută în mijloc la pachet. Voi tăia. Și așa. Și așa. Și așa. Și așa. Și cred că este de ajuns. Și voi pune pachetul aici. Și acum voi face un gest magic. Și voi lua pachetul și mă voi uita alta încă o dată și mă voi uita că trebuie să fie o carte magică să se transforme. Și cum ați văzut, s-a transformat. Și este cartea cea 2 de inime roșii. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, puneți un like și să nu uitați să vă abonați. La revedere!